Salutare gamer, eu sunt Ciuji și mi-am regăsit la un episod din seria asta de Minecraft Single Player Survival. Și în acest episod, oameni buni, vom face din nou la roller coaster, dar în acest episod ne-am pregătit foarte mult cu aceste blocuri. Pentru că, mai țineți voi minte, eu am luat o mică pauză cu YouTube-ul din cauza unor serii care sunt foarte greu de făcut, dar hei, acum ne întoarcem și o să postăm și noi câte 3 episoade în fiecare zi, pentru că m-am pregătit foarte bine. Acest episod vreau să menționez, domnule, în această zi vreau să menționez că vor fi numai 2 episoade, pentru că acum e seară și e ora 5-6 și o să apară ceva special pe canal după acest episod, ceva special, foarte special pe canal. Pentru că de-aia am stat eu foarte mult timp să mă pregătesc. De ce să faci noi în continuare la casă? M-am gândit să facem, să punem niște gard pe aici, să vedem cum dă. Dacă nu dă bine, o scoatem. Și va trebui să facem niște railuri. Hai să dărâmăm și noi scara noastră mirifică. Cred că o să mai am nevoie de ea, adică... Ok, mai aveam nevoie de ea. Pentru că al frame drop-ul, habar n-am de ce, bine, poate mi se downloadează jocul ăla. Bine, da, recunosc, mi se downloadează jocul ăla care e special, ca zic așa. Ok, să vedem. Deci de aici. Așa, o ia așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gata. Și de aici, Doamne Sfinte, să mă ajute să am lemn destul. Pentru că nu vreau să pățesc ce am pățit în episodul trecut, nu mai aveam lemn. Și vă dați seama. Oricum o să mă mișc mai repede în acest episod, pentru că nu vreau să vă țin foarte mult la roller coasterul acesta. Pentru că vreau să-l fac mare, din cauza că vreau să arate chiar bine. Adică m-am chinuit foarte mult să adun resursele. Dar, jumătate de oră să adun 64 de blocuri, nu e mult. Vă dați seama. Ok. Ce bine. Deci chiar mă ajută scara aia. Vă dați seama că o să luăm lemnul de aici și în caz de nu mai avem lemn, o să îl punem lemnul acesta de sub. Îl vom pune aici deasupra. Ok. Pot să zic că e destul de ok. Până acum. Ok, este destul de ok. Dar acum să vedem. Că acum vine partea. Ok, să mergem noi să ne culcăm. Și la finalul episodului vom pune niște power rail-uri. Vom schimba un rail, punem power rail și așa mai departe, pentru că merge foarte greu, plus nici măcar nu urcă Minecraft-ul. Și bine. Scuzați-mă că sunt pe peaceful de câteva episoade, pentru că nu pot să lucrez din cauza monștrilor. Vine un creeper în bubuie tot aici. Da, nu voi. Aici o să punem blocuri ori de diamant. Bine, n-am eu diamante, oameni buni. O să punem blocuri de gold, pentru că nu-mi permit să pun de diamant, adică diamant. Gândiți și voi. O să facem puțin mai complicată. De aici am pus acolo restonul ăla. Nu e bine. Nu e bine.
Ok. Am pus destul de mult redstone și chiar foarte mult cât am pus. Trebuie să iau tot redstone-ul ăla de acolo. Hai să luăm tot prima dată, adică nu avem nevoie să primim și pe jos. Poate vă întrebați de ce stau cu shift-ul, pentru că nu vreau să cad. Să mai verific pe aici, pe aici, pe aici. Nu e, nu e. Mai pot să zic că e și bine. Să iau lemnul ăsta acum. Mai am bun, cred că va trebui să mai fac niște topoare pentru că pentru roller coaster-ul ăsta o să avem nevoie. În plus v-am zis, merită, nu pot să zic că nu merită toată munca care am făcut-o. Adică 3 episoade și tot am făcut roller coaster-ul. Dar mai mult 3 episoade pentru un roller coaster, adică e destul de mult și o filmez mai 10 minute, alții filmează câte 30 și termină construcția mea. Adică, da. Și vreau sugestii în comentarii, deci vreau sugestii să vedem cine vrea să filmez mai mult de 10 minute și cine nu vrea. Adică văd și eu după feedback-ul. Nu mai avem nevoie de această scară. O și pe asta. Și mai avem decât câteva blocuri de pus și terminăm și noi roller coaster-ul. Pentru că m-am zis, ne-am cam întins câteva episoade pe această construcție minunată, da. Lăsați noi. Și la sfârșit, dacă ne mai rămâne timp, sigur ne mai rămâne timp, Doamne. O să ne dau și cu Minecraft-ul. Că merită încercat. Și ce? După asta, o să-mi dau o ghimă și o să iau tot lemnul ăsta. Tot lemn. Știu. Oh my god. Oameni buni, scuzați-mă, dar am crezut și să mănânc neapărat. Deci de-aia nu-mi place mie pe urmă, pentru că trebuie să mănânc și n-am timp să construiesc. Adică monstruiesc, doamne, construiesc la mult și mai serios. Vreau să nu mai cad și de-aia țin eu și pe astea, pentru că mă enervează foarte, foarte mult. Faci un roller coaster, dar să fac și o muncă mai grea, o treabă așa mai grea. Am zis că poate vă place și am văzut să o strâng și eu la episodul anterior. Mai bun, scuzați-mă, o secundă, scuzați-mă, o să mă dau imediat pe Game Mode Survivor. Imediat. 1, 2, 2 trebuie să iau înapoi. Așa. Pe asta o distrugem.
Deci să nu văd prin comentarii. A, Georgia, nu puteai să faci așa. E, uite că nu puteam pentru că stăm foarte mult și ne lungim foarte mult și vă place. Să ne lungim foarte mult, 20 de minute, e foarte, foarte mult. Am uitat că nu mai am game mode. Ah. Am uitat că nu mai am game mode. Oh, nu cred. Yes. Vreau să văd și eu de cât timp filmăm. 11... Haideți să terminăm într-un minut, oameni buni. Într-un minut vă terminăm. Stai să mă băgați în OBS. Și nu suport să mă bagi în OBS. Scuzați-mă puțin. Gata! Terminăm noi, oameni buni. Terminăm. Wow. Nu, aici. Nu, așa. Nu cred, trebuie să stau iar să tai. Din redstone, din asta, din lemn, doamne. Uneori e foarte greu Minecraft-ul, doamne. Hai să luăm și lemnul de aici. Scuzați-mă, mai lungesc până la 15 minute, dar n-am ce să fac. Da. Hai că o să-mi ajungă 20 de lemne. O să-mi ajungă 23, hai zis că o să-mi ajungă. Scuzați-mă că mă întind. Hai mă, ce atât de departe. Că o fi el departe la... Uite-mă și tu. Că tot n-am terminat roller coaster în episodul ăsta. Dacă eu, oameni buni, vă spun eu că îl termin off camera și... Da. Ne lăsăm de roller coaster. Pentru că și pe mine m-a terorizat roller coasterul ăsta. Și de resurse. Mai ales de resurse. Hai, bun, pentru că episod, eu o să stau și o să tai. Dar, nu vreau să stau să trec peste timp, scuzați-mă foarte mult, o să tai, eu o să iau de pe aici. Pentru asta nu o să-mi iau lemnul înapoi, o să-l las, să iau game mode și o să dispară. Mi-am dat acum eu game mode. Scuzați-mă foarte, foarte mult. N-am avut ce să fac, adică voi stați și vă plictisiți dacă fac un video de 20 de minute. V-am zis în aceste, dacă să mai multe comentarii cu 20 de minute sau 10 minute, să lăsăm cu ziceți voi, uitați, hai să fac asta chiar și în video, tai astea fără să mi le iau.
Nici pe astea nu le luăm, le luăm și le aruncăm. Nu le ținem, le luăm, le aruncăm. Hai să dau și o slash time set 3 sau de prea tare tastatura ta. Nu e nimic, oameni buni, am făcut ceva din roller coaster aici, am făcut un mare progres, zic eu. O să lăsăm bloc of redstone. Păi cam atât de acest episod de Minecraft Single Player Survival. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și voi butonul de like. Și ne vedem și noi data viitoare, nu? Pa, pa!